Bunicul și nepotul. A fost odată un bătrân împovărat de ani care locuia împreună cu fiul, nora și nepotul său. Fiindcă începuse să-i tremure mâna, bătrânul își scăpa adesea farfuria pe jos în timp ce mânca. Fiul și nora erau tare deranjați de nevolnicia părintelui, astfel că îl puseră să mănânce lângă vatră, într-un colț. Bătrânul nu mai avea dreptul să stea cu ei la masă. Ba mai mult, bătrânul primea acum de mâncare dintr-o farfurie de lut. Dar cum și aceasta se făcu cioburi într-o bună zi, căci bătrânul o scăpă din mână, fiul și nora sa îi cumpărară o strachină de lemn. Bietul om suferea în tăcere și îl durea comportamentul fiului său și al nurorii care îl certau într-una și nu îi spuneau nici măcar o vorbuliță bună. Într-o zi, băiatul se jucă lângă vatră unde stătea bunicul supărat. "Ce faci acolo din lut?" îl întrebă mama curioasă. "O farfurie pentru tine și tata când veți fi bătrân ca și bunicul. O să stați aici lângă vatră și o să mâncați din ea." Femeia se rușină și privi spre bărbatul ei, care plecă și el capul de rușine, apoi cu greu din cauza remușcărilor, priviră spre bătrânul care stătea tăcut lângă vatră. Merseră amândoi la el și îi spuseră: "Iartă-ne, tată, am greșit față de dumneata. Trebuia să te tratăm cu respect. De azi înainte nu se va mai întâmpla." Bătrânul zâmbi iertător și își luă nepotul în brațe, sărutându-l pe frunte. Din acea zi, bătrânul mâncă iar la masă împreună cu toată familia și se bucură de respectul care îi se cuvenea.